Spune, neanghile, tu ești un bătrân cu păr alb în cap. Mâine, poimine, te piși pe bocanje și bălești aici la păsărici de 18 ani, bre. E frumoasă păsărică. Chiar și voi ar trebui să știți asta. Chiar așa, teoretic. Sau din cărți. Sau, mă rog, ce mai citiți voi? Are dreptate. Așa e. Ce e? E. Prin mare adevăr ai grijă. Păsărică e cea mai frumoasă. Păi și astea de aici. Să-mi trag bice peste buci. Mamă, cum sunt femeile elastice ca trambulina. Ca hubabubă. Bine, Anghel. Domnul Toma a plătit pentru silicanele lui nevasta lui Marta. Unul i-a căzut. Dacă-mi ne sună pe noi, că avem un furnizor sigur. Mai bine că i-a căzut. Mă distrage, nu-i mai văd fața. Vre, domnul Toma a plătit pentru țățele lui doamna Anghel, special ca mata să bălești între ele acolo la tine în casă. Perdelele trase. Nu pe afară să atragem atenția. Dacă atragem atenția, lumea începe să vorbească. Dacă lumea începe să vorbească... Ia uite ce se înțărăște pudelul lui Nea Toma. Bă, nici Nea Toma nu mă lua cu măritul. Bă, Romeo, unde-mi bag eu nasul, mâna, fața și altele. Astea-s chestii personale și chestiile personale... Sau ți-o fi priponit vreo verișoară care dansează la bară? A? Ia zi! Zi, mă! E posibil să știi. Am avut o mătușă, dar aia s-a dat la o parte că avea probleme cu articulațiile. Vrei, nu înțelegi că nu-i bine că te ia lumea în vizor? Mă doare fix la 3 metri de cur de ce face lumea, mă. Eu am o nevastă... E iască, nu se mai udă. E bătrână, eu sunt verde. Cel puțin acolo ne contează. Și o viață are omul. Hm? Viața avem deocamdată. Da. Bre, nu mai e ca pe vremuri. Nu mai merge cu finețuri, cu dulcețuri. Nu mai ne mângâim pe prostată. Bă, sclavule, tu știi cu cine te pui? E, bre, ce faci? Mă ameninți când te ameninți. Nu mergi. E redundant. Mai bine zici tu cu cine ai vorbit, matale, în ultima vreme. Cu cine am vorbit? Păi, noi am avut un transport și am avut niște probleme. Și doar câțiva băieți știa de el și ea toți sunt băieți valabili, mai puțin matale. Și înainte să zici că n-ai vorbit cu nimeni, eu zic să te gândești bine de tot, că mai economisești niște dinți. Am vorbit cu un băiat. Ai vorbit cu un băiat? Îți place numai fofo, îți plac și băieții. Cu ce băiat ai vorbit? Eu nu știu, că... Am întrebat, nu mi-a zis cu cine e... Are biroul la subsol. Are biroul la subsol. Păi de ce nu zici, bre, așa, că-l știu? Păi... Continuă. M-a întrebat de domnul Tom. Și tu ce ai zis? Nimic. Cât de nimic? Nimic. Doar ce să știe. Păi adineori era nimic. Acum doar ce să știe. Că nu i-am zis eu nimic! Eu pun o întrebare, matale răspuns. Zice adevărul, nu se întâmplă nimic. Nu zice adevărul,